Dragoș Cernea spre Neguț. Marina va repune din tușă. Calofir. Penescu schimbă direcția către Grigorescu, mă scuzați. George Grigorescu, acest copil, nu sunt obișnuit cu prezența lui pe teren. Cioc greșește, recuperează Calofir, dar nici pasa lui Cosmin Dinu nu are calitate. Cernea, joc confuz în aceste momente, trebuie să recunoaștem. Obține un fault tânărul Cosmin Dinu. Ștefan. Etapa trecută am notat două succese frumoase ale echipelor dâmbovițene. Urban Titu a demolat Satelitul Craiovei cu 5-0, în timp ce Flacăra Morenii a trecut de Satelitul Stelei cu 3-1, conduși cu 1-0. Morenarii au marcat de 3 ori în 5 minute. Cel puțin la cornere conduc localnicii astăzi 3-1. Este un raport al loviturilor de la colțul terenului. Cernea nu centrează rău, vine Alin Ștefan și se consideră fault în atac. Offside aici la Alin Neguț. Cel puțin așa semnalizează asistentul numărul 2 al acestei partide, ploieșteanul Octavian Ciorescu. Tu te-ai dă cu ăștia din tribună, mă? Regarule! Continuă să vină lumea la stadionul din Arenoasa. Cred că sunt peste 200 de spectatori. Calofir solicită un hands, nu primește. A trecut jumătate din această primă repriză fără gol marcat. Ne-am obișnuit cu acest scenariu la Arenoasa, să se marcheze puține goluri și niciunul în prima repriză. Practic Arenoasa s-a desprins după pauză în victoriile cu... E o confuzie. În victoria cu roșiorii, minutul 44 a venit golul și s-a desprins după pauză cu FC Voluntar. Minutul 52 a marcat atunci Alin Ștefan. Poate acum Alin Neguț, blocat de Cioc. Același Cioc intervine și în fața lui Calofir. Mai degrabă mi s-a părut invers aici. Cred că
Alin Neguț a fost faultat inițial de acest Alexandru Cioc. Boșneag spre Fulga. Chiar dacă a ajuns la 36 de ani, Gabi Coman evoluează în continuare la un nivel ridicat. Este un jucător pe care personal îl respect foarte mult și consider că ar fi meritat să evolueze la un nivel superior. Păcat. Mulți ani de zile Gabi Coman a jucat la Urban Titu sub comanda lui Nicu Croitoru. Unde dracu vrei să te duci, bă, dracu? Penescu, Cosmin Dinu, Pahonțu, către Cernea. A pierdut ușor startul Marius Cernea. Marina recuperează aici. Ce face, băi, arbitre, bă? Marius Cernea se desprinde de numărul 17, Fulga. Poate că ar fi meritat un fault. Cosmin Dinu nu recepționează corect și oaspeții încearcă o acțiune ofensivă. Timide aceste încercări de atac ale algeșenilor. Sincer vorbind, CSM Oven 2 mi se pare cam cel mai modest adversar pe care l-am văzut la Aninoasa în acest campionat. Cel puțin în aceste prime 30 de minute. Respinge greșit Marina. Cioc. Iamandi. Să spunem primele momente de ceva emoții la poarta lui Sandu Bărboiu, șutul lui Iamandi. Pe banca tehnică a Argeșenilor este Marius Stoica. Acesta a pregătit și prima echipă a clubului din Mioveni în returul sezonului trecut. Și n-a avut rezultate rele. Marius Cernea. Grigorescu. Încearcă o angajare spre Calofir. Aninoasa rămâne doar cu acea ocazie venită după șutul deviat al lui Gabi Coman. Favorită echipa lui Cristi Balașa și la casele de pariuri. Interesant e că au crescut cotele odată cu apropierea meciului, în sensul că o victorie a echipei din Aninoasa, sau cine pariază pe victoria echipei din Aninoasa, câștigă mai mulți bani. Spre exemplu, la 100 de lei investiții, câștigul este de 70 de lei. Asta
cine pariază online, pentru că nu am informații ca meciul să fie listat și în baza de print. Chiar ăla, măi, chiar ăla e bun. Când o dai lungă, e sigur. Hai, chiar ăla e bun la ei, ori, măi. Chiar e bun la ei. Am văzut că e bun, că stă bine lângă... CS Mioveni, din 4 meciuri susținute acasă, 3 au fost înfrângeri. A spus singurul succes venit într-un duel cu Urban Titu, care Titu se află la egalitate în acest moment, 1-1 pe terenul celui de la Chiajna 2, dar mai e mult de jucat. Fault în atac se consideră și aici, la Marius Penescu. Așa cum spuneam, Alinoasa va evolua vineri de la ora 15 la Bradu, împotriva echipei antrenată de Rică Neaga. Bine, Baun. Oricum un parcurs mai bun al formației din Alinoasa, raportat la cel din sezonul trecut. Este la al doilea an consecutiv în Liga a 3-a. Echipa din Alinoasa a promovat în 2015 în premieră. Câștigătoarea campionatului județean s-a impus apoi în dublă manșă într-un baraj cu campioana din Argeș și atât tot de argeșeni ne lovim. Se numea Unirea Bascov. Bine, măi, bine. Băi, Paule, bă. Au de poartă. Al dracu, licuriciu dracu. Licuriciu dracu, ai tupeu al dracu. Ce ai vrea cu copilul, că te-au la televizor, stai liniștit. 33 de minute trecute din această partidă 0-0. Nu au fost foarte multe faze de poartă. Vede licuriciu că a ieșit din el și tot mai strigă. Calofir spre Neguț. Murmolea respinge. Poate acum să profite Alinoasa. Marius Penescu și șutul lui Alin Neguț. Nu s-a înțeles portarul Sima cu un fundaș al argeșenilor. Iată ezitant aici golkeeperul de la Mioveni. Alinoasa putea profita. Păcat. Cel puțin e bine că provoacă din nou pericol în careul advers. CS Mioveni 2 a apărut aici, v-am spus, pe o invitație a Federației Române de Fotbal și folosește foarte mulți copii, Marius Stoica, foarte mulți jucători tineri. Practic 6 dintre titularii echipei din Mioveni sunt juniori. Penescu, Neguț, Calofir, șut blocat și un nou corner pentru Alinoasa, al 4-lea. Marius Penescu transferat în vară de la FCM Alexandria, echipă cu care a promovat în Liga a 3-a.
Lipsește omul de gol pentru formația lui Cristi Bălașa. E clar că trebuie un atacant care să o bage în poartă. Până acum nici Negus și nici Calofir nu au îndeplinit acest rol cu succes. Penescu respinge Cioc. Dragoș Cernea din bandă stângă, offside la Sorin Pahonțu. Apariție bună a fundașului central, în care Olar Vârz, din păcate, surprins în poziție neregulamentară. Cioc. Intervine bine acolo Sorin Pahonțu în fața lui Victor Mazilu. Sunt doi de Mazilu, unul e rezervă, Daniel Mazilu. Al doilea corner și în dreptul formației vizitatoare. Daniel Mazilu, mai cunoscut, a prins meciuri și în prima echipă a celor de la Mioveni. Lovitura de cap a lui Constantin Neacșu, reținută de Sandu Bărboiu. Acest Constantin Neacșu este golgetorul echipei Satelit de la Mioveni, cu 4 reușite, hat-trick cu Urban Titu și încă un gol cu Chiajna 2. Practic Neacșu a marcat tot atâtea goluri cât Aninoasa. S-a făcut anul ăsta. S-a făcut? Nu. Cum drept s-a făcut peste tot și la voi nu s-a făcut? Au poluat ăia cu zina acolo. S-a stricat livadul de la petrochimie. Da. Nu va da nimic, înseamnă că de la petrochimie. Gabi Coman. 6 metri arată bucureșteanul Dan Botescu. Lovește toate mingile acest Alexandru Cioc. Poziție de tragere, Bine, foaie, totul foaie! Bravo, Nae, bravo! Pierde Arin Ștefan acest duel, doar că Neacșu nu reușește să treacă și de Sorin Pahonțu. Încă un corner în dreptul formației vizitatoare, când intrăm în ultimele 5 minute ale primei reprize. Rămâne 0-0 între FC Aninoasa și Voluntar 2 și, mă scuzați, Mioven 2. Sunt atât de multe echipe Satelit în această serie încât le mai încurc și eu. Nu e bătut rău acest corner și este 1-0 pentru Mioven 2. Licurici, mă scrie. Măstine, licurici. Este revisor în minutul 40, se dă la ordine de marcare a Andrei Prașcu, în final meci, în părerea lui Chiajna Urban Titu este 1-1.
dar din păcate vizitatorii au deschis scorul practic la prima lor ocazie mai importantă. Și la primul șut pe poartă. Se consideră offside aici. Așadar, 1-0 pentru Mioveni, 2 din minutul 40 după reușita lui Alexandru Cioc, v-am spus, jucătorul pe care l-am remarcat, dar mai degrabă pe fază defensivă. Este primul gol pe care echipa din Aninoasa îl primește pe teren propriu în acest campionat. Neatentă defensiva de la Aninoasa la acea lovitură de colț. Nedrept acest rezultat, dar fotbalul se joacă pe goluri. Pahunțu. Schimbă posturile Cristi Bălașa. A venit Grigorescu în bandă dreaptă, Pănescu a coborât mai mult în stânga, Cernea a urcat în centru, a fost transferat în centru, a mai urcat și Calofir. Tito a primit gole, condusă cu 2-1, la Chiaj la 2. Vești proaste până acum pentru echipele dâmbovițene. Neacșu. Respinge de acolo Pahunțu. Au prins curaj argeșenii. Și Chindia a avut probleme serioase cu prima echipă a celor de la Mioveni, pierzând pe teren propriu 2-0 în urmă cu câteva etape. Grigorescu, modestă servă. Ne apropiem de pauza acestei partide. Din păcate, Aninoasa este condusă. Cioc încearcă o angajare spre Neacșu. Este ușor riscant Sandu Bărbuiu. Ușor debusolați cei de la Aninoasa după golul primit. Nu se așteptau probabil să fie conduși de această echipă din Mioveni. Iamande a trecut și pe la SCM Pitești. 21 de ani, frumos combină cu Neacșu. Nici centrarea nu a fost rea, dar Sandu Bărboi a fost atent.
Niciun avertisment în această primă repriză. Așadar 0-1 la pauză, FC Voluntar 2.